Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și ca de fiecare dată știți deja să nu uitați cât de minunați și de puternici sunteți. Vă rog tare mult de ei să luați informațiile de care aveți nevoie, care vă sunt utile și care se aplică pe situațiile voastre de viață. Vă mulțumesc pentru că îmi sunteți alături, pentru răbdare, pentru gândurile voastre frumoase, vă îmbrățișez cu drag. Iar dacă ești aici pentru prima dată și simți că rezonezi cu informațiile, te invit să faci și tu parte din comunitate. Te poți abona, poți aprecia acest clip. Avem două grupuri, numărul 1 și numărul 2. Până voi vă gândiți și vă alegeți, numărul 3 este curiozitatea, este împărăteasa și tot ce avem noi mai bun pe lume. Iar 0, nebunul, plinul, pântecul cosmic, totul sau nimic, locul din care a început creația. Iar această zi are potențialul colosal de a accentua matriarhatul și când spun matriarhat vorbesc despre iubire, despre sensibilitate, despre emoții. Mercur nu mai este retrograd și a revenit, se află în Leu, se află în opoziție și soarele cu Saturn, adică este un fel de capacitate de a te abține, de a fi realist, pragmatic, înainte de a bubui, înainte de a reacționa. Avem și alb, avem și negru și avem această zonă roz, din punctul meu de vedere, nu gri, roz, prin care putem trece cu o mai mare ușurință prin tot ce avem noi de făcut. Voi începe cu acest set, cu numărul 1. Să vedem ce ne spune energia. 3 de bâte, 3 de monede, 4 de bâte și soarele. Absolut tot ce am menționat deja a ieșit. Și vreau să mai clarific niște lucruri. Luna, 9 de monede, 9 de cupe, iertați-mă, soarele din nou și o înaltă preoteasă. Iar oracolul ne spune să respirăm o gură de aer proaspăt. Și uite numărul 29, pentru care am făcut emisiunea ieri. 29 este 11 și 11 în esență este un 2. Sigur că cu un nivel mai ridicat este ca un fel de octavă superioară, dar în esență este 2. 2 este numărul lunii. Oamenii născuți pe 2, oamenii născuți pe 20, oamenii născuți pe 29 sunt guvernați de lună, lună care este aici. Și luna este emoțională, este sensibilă, este iubire. Sigur că ne vorbește și despre frici și despre lucruri ascunse și despre subconștient. Așadar, în această perioadă, aici, pentru voi cei care ați ales acest grup, văd următoarele. Este o stare, trăiți o senzație că ceva este pe punctul de a se întâmpla. Este ca și când aveți parte de o liniște înainte de ceva anume care stă pe punctul de a bubui. Din punctul meu de vedere, conform acestei configurații astrale pe care am descris-o anterior, nu bubuie, ci așteptarea aceasta, de fapt, are rolul de a te ajuta pe tine să devii un maestru al răbdării, să devii realist, să devii mult mai matur în abordarea ta și să începi să iei lucrurile în serios în viața ta, să-ți asumi responsabilitatea asupra vieții tale. Fie că vorbim despre relații, planul material, pentru că atât relațiile cât și banii sunt guvernați de Venus, care a intrat acum în balanță. Poți avea parte de lucrurile pe care ți le dorești, atât că, uite, în tine este cunoașterea, dar în tine este și blocajul. Înalta preoteasă este o carte a peștilor, unde în acest moment șade, se regăsește cu minte Saturn. Saturn care am spus că ia în acest moment sacrificiu. Orice lucru ai avea tu acum în viața ta, dacă te sacrifici pentru asta, Saturn ți-l ia. Ți-l ia de acolo pentru că tu ar trebui să devii atât de realist și atât de specializat și atât de
orientat către țelurile tale, dar pe o procedură foarte clară, încât altfel ai rămâne în acea situație și te-ai prăbuși în haos. Din punct de vedere material, încep așa astăzi. Aștepți ceva, vrei să faci o schimbare de care ți-e frică, sau te uiți către acest viitor incert, te uiți către situația curentă la nivel mundan și nu știi ce să faci, nu îți este clar dacă ai parte de stabilitate sau nu, vrei mai mulți bani și vrei un nou loc de muncă pentru care poți să știi să semnezi acum un nou contract. Trebuie să ai mai mare încredere în tine pentru că aici este din nou un steag roșu. Tu nu îți cunoști valoarea și nu ai suficient de multă încredere în tine încât să te vinzi bine. Trebuie să-ți înveți valoarea și trebuie să te pui mai bine în evidență, să înveți să-ți construiești o imagine care să te ajute pe tine să obții acele venituri de care ai nevoie, care să știi că sunt foarte ușor de obținut. Obiectivele tale sunt ușor de atins. Apoi, mai vorbim despre niște lucruri pe care vrei să le știi. Se întâmplă ceva la locul tău de muncă sau în planul material, în zona aceasta profesională, ceva te stresează și nu știi exact dacă va ieși așa cum îți dorești tu sau dacă reușești să obții ceea ce gândești în acest moment. Energia îți confirmă că sigur că se poate, atât că fie se întâmplă niște lucruri despre care tu acum nu știi, nu ai vizibilitate deplină și din nou răbdarea va fi cheia pentru obținerea rezultatului dorit, fie este vorba despre faptul că s-ar putea să fie aici niște interferențe când vine vorba despre încrederea pe care o ai tu în ceea ce îți dorești. Există o îndoială. Această urmă de îndoială poate fi sabotaj, autosabotaj sau poate fi buturuga din drumul tău. Mai poate fi o discuție, un conflict când vine vorba despre colegi, despre rutină, mai ales dacă sunt implicate energii feminine pe acolo, unde toată lumea vrea pentru sine, toată lumea își păzește sacul, toată lumea vrea să fie validată, apreciată. Soarele aici aduce confirmări și o zonă așa destul de caldă, de optimistă, însă soarele te și topește. Vedem că nu putem sta la soare mai mult de 10 minute fără să simțim că ne arde pielea. Deci ceva de genul acesta. Simți că siguranța ta este atacată de un context pe care nu-l poți controla, atât că ai puterea să faci față ca de la egal la egal, tu versus ceea ce nu crezi că poți obține. Deci, concluzia este una bună. Se poate. În zona relațiilor aici, luna, ți-e teamă de oameni falși sau ți-e teamă de faptul că cineva nu este sincer cu tine, ți-e teamă când vine vorba despre viitorul vostru împreună. Sunt diferite indicii aici. Pentru cei singuri este singurătatea și singurătatea sunt de acord că poate fi grea, dar asta nu ne împiedică pe noi să ne găsim un partener. Când nu ne găsim un partener, este vorba despre ce e în noi. Pentru că mintea spune ceva, dar sufletul spune altceva. Gândul este electric, iar inima emite pe magnetic, ea atrage și atunci dacă nu e armonie aici, tu una poți să gândești, dar alta primești. Tu vrei un partener, dar nu-l găsești. Ceva de genul acesta. Și uite că se poate, prin comunitatea ta, prin frații mai mici care îți pot prezenta pe cineva, prin cartier, prin rutină, prin activitatea ta zilnică, poți întâlni să știi pe cineva și este cineva care, uite, are și cunoaștere, are și inclinații spirituale, cineva care este înțelept sau are ceva foarte special. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici vorbim despre niște așteptări prea mari de la partenerii voștri sau sunt niște lucruri care vă deranjează, care sigur că implică planul financiar și sporul casei voastre. Cel puțin pentru această perioadă, energia spune că nu aveți de ce să vă îngrijorați, ba mai mult decât atât, că vor fi niște zile liniștite, niște zile în care veți respira ușurați, niște zile în care ține fix de ceea ce simțiți voi și de ceea ce alegeți voi să faceți.
puteți merge la niște petreceri sau se încheie ceva, reușiți ceva la nivel financiar, achitați niște datorii aici, vă gândiți la niște planuri, pot fi în legătură cu trecutul, poate fi în legătură cu familia voastră, ceva chestiuni legate de familie sau de acest concept al familiei și de siguranța materială sau de traiul vostru zilnic, pot ieși așa la suprafață, dar să știți că bateți palma, veți rezona. Cumva se așterne așa o undă de înțelegere asupra casei voastre, cel puțin momentan, dar un prilej foarte bun să luați niște hotărâri sau să reușiți să mențineți această atmosferă de calm și de voie bună aici. Iar pentru cei care v-ați despărțit, așteptați vești și stați în stres, nu știți ce se întâmplă, este mister, nu știți realmente ce să faceți și cum să faceți, ba mai mult decât atât, există posibilitatea ca persoanele de care v-ați despărțit, cel puțin pentru unii dintre voi, să fie deja într-o altă relație cu altcineva și să fie bine, în timp ce voi suspinați și încă așteptați ca persoana respectivă să se întoarcă sau să facă un pas către voi. Persoana respectivă are propria sa agendă, care în acest moment aș îndrăzni să spun că nu implică pe nimeni, ci mai degrabă să-și trăiască viața, să-și trăiască ziua, carpe diem, ceva de genul acesta. Bani. Este o zi foarte bună pe planul financiar și uite că nu întâmplător am început așa. O zi în care soluționați chestiuni financiare. Aici există cineva care te regretă. Există cineva plin de regrete sau ar trebui să lăsați în urmă trecutul, regretele din trecut, eșecurile din trecut și să priviți înainte, pentru că, uite, vă conectați către trecut, la toate șansele pe care le-ați avut, la toate lipsurile mai degrabă și la toate idealurile pe care le-ați avut, dar care nu s-au îndeplinit. Noi avem o vorbă în popor, născut cu talent, murit cu speranța. Exact așa. Încercați să vă luminați, să puneți piciorul în prag și să spuneți: de acum încep să fac ceva bun pentru viața mea, pentru că se poate și uite că veți găsi oameni care gândesc, rezonează, simt la fel cu voi, care vă pot ajuta. Nu trebuie să știți cum și în ce fel se poate îndeplini dorința voastră, pentru că de asta se ocupă energia supremă creatoare. Și din nou niște bani. Sunt parteneriate, colaborări, vești bune, ceva reușite, succes în afacere, un loc de muncă. S-ar putea să fie o negociere care v-a stresat foarte tare, ceva, o separare. Poate fi vorba despre ceva ce ați pierdut în trecut, care acum poate fi recuperat. Și aici sigur că putem vorbi și despre relații, putem vorbi și despre planul financiar. Se poate recupera ceva. Atât că trebuie să vă fie foarte clar ce vreți să recuperați. Este ca și când zarurile deja au fost aruncate și nu mai depinde de voi ceva anume. Trebuie să fiți liniștiți și să nu stați în această stare de teamă, de stres și de frică. Regret că ceva nu a funcționat. Regret o perioadă în care eu m-am simțit foarte bine. S-ar putea să fie orgoliul acesta. S-ar putea să fi fost o perioadă din viața voastră în care ceva aveați și nu aveați altceva. Aveați bani, dar nu aveați o relație. Toate aceste lucruri sunt mecanisme care, să știți că ne împiedică până la urma urmei din evoluție. Aici se reflectă ceva, deci ceva vine înapoi către tine sau, în sfârșit, primești ceea ce ți-ai tot dorit de-a lungul timpului, dar lasă deoparte aceste regrete, aceste pierderi. Poate fi și o durere a unui parteneriat care nu se mai poate relua din diferite motive, o durere foarte mare, dar să știți că respectiva relație v-a ajutat. Și cu asta ar trebui să rămâneți. Este aici o relație, însemnătatea unei relații sau unei persoane din viața voastră v-a ajutat foarte mult. Păstrați iubirea, păstrați bucuria, păstrați ceea ce ați avut în suflet și mergeți mai departe. Pentru alții dintre voi se încheie o perioadă foarte tristă și veți vedea că respirați ușurați. Trebuie să ieșiți din casă. Unii dintre voi sunteți invitați la o nuntă, la o petrecere unde puteți ajunge, sau vă stresați pentru un deznodământ, nu știți cum o să iasă un anume eveniment, nu știți ce faceți, începe toamna, încotro vă îndreptați. Pentru alții dintre voi aici este vorba despre acțiune, vreți să acționați, dar vă este teamă, faceți un pas înapoi, vă gândiți, iar vă răzgândiți.
Destul de confuză așa situația, însă Venus în balanță vă ajută să vă echilibrați. Pur și simplu, când vine vorba despre relațiile voastre de tot felul și despre ceilalți, să faceți alegerile corecte în acest moment. Este ca și când ceilalți vă reflectă acum. Dacă găsiți oameni nervoși, gândiți-vă că în voi există o stare de tensiune și uite așa vă puteți da seama de acest aspect. Să vedem talismanele ce ne spun. Ca semne astrologice poate vă ajută informația. Eu nu mă leg în permanență de acest lucru pentru că mi se pare că micșorează însemnătatea evenimentului. Avem Berbec, avem Capricorn, avem Leu, foarte mult Leu sau energie de foc. Avem Pești, foarte puternic, și avem Rac. Deci preponderent semne de apă și de foc, apă și foc. Cumva vreți, dar apa stinge focul, emoțiile voastre. Posibil să fie o zi mai emoțională, așa, să fiți mai melancolici, dar tot răul spre bine, cele rele să se spele, exact cum am spus, creierul. Să-l folosești înțelept, uite, acea confuzie, acea frică care te-a acaparat ar trebui îndepărtată pentru că o poți face și te poți descurca mai bine de atât. Uite, frica ta, depresia ta, starea ta de anxietate, teama ta sau supărarea ta are legătură cu stomacul. Știți vorba, dragostea trece prin stomac. Cam așa, doar că nu doar dragostea, are legătură cu stomacul și cu alimentația. Da, dacă ați începe să studiați, ați vedea exact despre ce este vorba. Când stomacul nu e fericit, când nu primim nutrienții necesari, când nu este bine în corp, nu este bine nici în minte și de acolo nu putem să vedem cu claritate, suntem pesimiști. O veste bună, din nou despre bani. Bani sau planul financiar. Oh, pensiile. Pot fi aici pensiile, că tot este acum în discuție. Vorbesc despre România. Puteți face apel. Depune contestație, uite. Vă blocați de niște aspecte total insignifiante. Încercați să vă lărgiți orizontul și perspectiva. Blocajul pe care îl aveți nu este neapărat real. Se poate îndepărta, se poate depăși. Roata destinului. Aici este o roată pe care o învârtiți voi. Dacă vreți să ieșiți dintr-o situație, învârtiți roata. Aveți voi controlul, aveți voi acces la buton. Uite, este o excursie, o întâlnire romantică cu cineva aici, cineva din apropierea casei are sentimente pentru tine, există pace și liniște în casă în perioada aceasta, poate fi vorba despre un interviu la care mergi și ești apreciat, poate fi pur și simplu o declarație de dragoste. Acesta parcă este trandafirul din filmul Liceenii, cei care locuiesc în România știu. Ani de liceu, o fi ceva legat de școală, de liceu, de profesori sau de vreo iubire foarte, foarte romantică. Cineva face un pas important în această perioadă, uite, este îndrăgostit sau îndrăgostită sau a venit vremea să nu mai fiți voi așa melancolici, să nu mai visați la ceva ce nu se poate realiza, unii dintre voi, pentru că o ușă se închide, se deschid alte 10. Poate fi vorba și despre mesaje de iubire, uite, despre cineva foarte meloman, așa, trubadur. Aici să aveți grijă, dacă simțiți ceva pe lângă voi, să aveți grijă. Pisicile, în general, au un al 6-lea simț, așa, atât că fac și cam ce își doresc ele. Nu prea, ele sunt propriul lor stăpân, cum ar veni. Fix așa poate fi ziua. Sau să încercați să vă folosiți intuiția și să fiți un pic mai încrezători, mai iubitori și voi. Sau poate cineva care a fost precum un arici, deși eu iubesc aricii, înainte, acum se deschide, vă lasă acolo în suflet, în ograda sa, în spațiul său intim. Și
Și aici avem inițialele F și G. Un efort pe care dacă îl susțineți, să știți că merită. Pentru alții dintre voi este cineva care face pe clovnul. Deci unii dintre voi aveți de-a face cu cineva care îmbracă foarte bine arhetipul acesta al bufonului. Doar că dacă duci bufonul la curtea regelui, nu devine rege, ci întreaga curte acolo devine circ. Deci ceva de genul acesta. Încercați să vedeți dacă regretul vostru nu este precum comparația făcută. S-ar putea să regretați un circ. Vă așteaptă un rege. Undeva vă așteaptă un rege. Și aici este vorba despre chestii karmice. Da, pentru că nu se încheie așa ușor aceste cicluri karmice. Și aici mai este o prietenie. O prietenie care începe ca o prietenie și se transformă într-o relație de iubire. Sau ar trebui să se transforme așa. Și poate fi un bun prieten care să se fi îndrăgostit de voi sau o bună prietenă, poate fi un coleg de serviciu, poate ieși la suprafață ceva care a existat într-un anume spațiu și în timp, ceva ce s-a petrecut, pentru că aici au rămas conexiunile încă active, chiar dacă nu sunteți împreună, vă desparte o apă, un ocean, o situație de viață, aici sunt regrete, aici sunt gânduri concomitent unul la celălalt, tot soiul de situații pe care le puteți, să știți, concluziona și sigur că se pot petrece la început de lună septembrie. Toamna aceasta va număra mulți boboci. Multe lucruri se întâmplă. Să vedem și cum. Vă mulțumesc tare mult, să ne reauzim cu bine și data viitoare. Vă îmbrățișez, pa, pa! Să vedem ce ne spune energia. Ups! Să vedem ce ne spune energia astăzi. Cu ce beneficii vine Venus în balanță? Magicianul. 5 de cupe. Regina de spade. 8 de monede. Să vedem mai departe. 4 de cupe. Regina de bâte. 2 de monede. Și îndrăgostiții. Și să vedem ce ne spune și oracolul. Adevărul să fie spus, iese la suprafață și avem un număr 14 aici. Bun, este clar aici o zi despre două energii care, chiar dacă nu sunt în același loc, cumva se conectează în acest spațiu spiritual eteric și cumva își datorează reciproc unul celuilalt explicații. Și atunci s-a clădit nucleul dintre aceste două persoane despre care vorbesc și pe care le simt aici. A fost un egregor, dar a fost un egregor care a avut parte de manipulare, a fost un egregor instabil, a fost un egregor de moment, un egregor care sigur că se poate reactiva, sigur că se poate curăța, sigur că adevărul poate ieși la suprafață, sigur că se poate face lumină în această poveste, pentru că există și iubire și regret aici. Intens mesajul, dar așa l-am simțit. Ai capacitatea să faci ceva. Nu vrei să te întorci acolo unde te-a durut, cumva ții fruntea sus, ai parte de demnitate, emiți demnitate, dar această alegere de a fi singur, să știi că pe de-o parte ți-a din putere, din vitalitate, din forța de viață și, într-o oarecare măsură, trebuie să alegi ceva. Cumva vrei un partener dacă ești singur. Tu vrei un partener, dar în tine există ceva aici, există o răceală, o deconectare emoțională din acest moment în care tu ai rămas singur și cumva ai blocat, ai vrut să uiți de toate, ai vrut să dai uitării sau ai rămas cu durerea și cu regretul în suflet, iar aceste aspecte pe care le-am menționat îți blochează o nouă relație în viața ta. Poate devii conștient de acele lucruri.
lasă în urmă regretul, ia experiența, nu refuza bucuria vieții, pentru că să știi că ești atrăgător în ochii oamenilor. Nu este vorba despre cum arăți, este vorba despre ceea ce simt oamenii. Câmpul meu și câmpul tău vorbesc când ne întâlnim, energia nu minte și energia ta, cum spune, nu vreau, nu-mi trebuie nimic, indiferent ce-ți spune ție mintea. Cei care sunteți în relații deja formate, aici sunt supărări. Supărări care mai de care, poate vin din zona financiară, poate e deconectare, poate unul nu vorbește cu celălalt, poate aveți de împărțit niște lucruri, poate aveți de făcut niște lucruri sau doar unul dintre voi lucrează și aici există o alegere sau ar trebui să existe armonie. Să știți că ce provocări aveți voi în cuplu acum, dacă sunteți căsătoriți mai ales, se pot armoniza, dar trebuie să vă înțelegeți. Ori unul dintre voi în permanență vrea să aibă dreptate, în permanență este mai impulsiv, în permanență vrea să facă lucrurile sau știe el mai bine. Puteți scoate la suprafață aceste lucruri pentru că vă sabotează relația și nu este cazul. Voi, în esență, puteți sta într-o relație stabilă. Aici, energia spune că poți avea viață de familie armonioasă, iubire în familie, relaxare, tot soiul de lucruri frumoase. Mai poate fi vorba despre faptul că cineva din afara casei se bagă mereu între voi și deciziile voastre. Există aici o terță persoană foarte autoritară, foarte ticăloasă, aș putea să spun, deși nu judec, așa mi-a venit să spun, așa am spus. Mesajul ăsta poate este pentru cineva anume, care în aparență nu se bagă între tine și partenerul tău de viață, dar este chiar scufundată în relația ta. Cumva cam dă tonul din culise fără ca voi doi să vă dați seama. Puteți realiza aceste lucruri și cu cât vă conectați mai mult voi cu partenerii voștri de viață, cu atât mai bine veți vedea schema asta a lucrurilor. Sigur că persoana asta poate să nu fie ticăloasă, ci pur și simplu poate să fie bine intenționată, dar pentru egregorul relației voastre nu este benefică părerea acestei persoane. Cei care v-ați despărțit recent aici, unii dintre voi ați vrea să faceți ceva, vă atrage foarte mult această persoană. Să știți că aici la mijloc nu sunt neapărat sentimente, este mult ego, este o dorință de a avea înapoi, este de fapt o vibrație destul de superficială și de încărcată așa de tot soiul de trăiri mai egotice, mai carnale care vă activează și care vă împing către această persoană de care v-ați despărțit. Puteți avea un moment de conștientizare prin care să vă dați seama că de fapt voi în relația respectivă ați fost mai mult singuri și că voi ați fost cei care ați alimentat relația respectivă cu foc și cu de toate așa, în timp ce persoana asta era în gândurile sale. Aici este cineva foarte deconectat emoțional, fără niciun fel de aspirație în viață, cu o aură așa destul de singuratică, care are o atitudine de facă-se voia mea și doar a mea, vrea să facă doar cum vrea. Ori în acest parteneriat ar trebui să fie două păreri, nu doar una, importante. Deci cumva aveți de-a face cu un egoist sau cu o egoistă și adevărul acesta este la suprafață. Fie vă dați seama despre ce este vorba, fie conștientizați, fie acceptați, pentru că aici sunt cele 5 stadii ale doliului, printre care și acceptarea. Orice separare se poate resimți așa ca o pierdere majoră în viața noastră. Să știți că există și bucurie, există o persoană care vă tot ajută, care încearcă să vă scoată din starea în care sunteți și vă ridicați și ziceți că totul este bine, după aia picați iarăși în zona melancoliei și a nostalgiei și a tristeții și aveți o alegere foarte importantă de făcut pentru a putea materializa o viață mai bună, să fiți bine, practic, asta vrem toți. În zona materială, vreți să faceți niște lucruri și nu vă ies. Nu vă ies și atât de tare vă consumați pentru că voi știți că sunteți buni profesioniști, pentru că voi știți cât meritați, pentru că voi știți că sunteți muncitori. Se întâmplă ceva aici. Pe de o parte, ceva nu vreți acolo sau pe de o parte vă este teamă de succes, pe de altă parte aveți parte de el. Nu știu cum să vă explic ce vreau să spun exact, dar asta văd. Este ca și când voi sunteți un foarte bun specialist, dar stați cu spatele la ceva. Ratați niște chestii foarte importante. Interesant. Avem casa.
boala și tristețea. Uite, în zona planului medical s-ar putea ca cineva să fi fost bolnav sau să fi trecut voi așa printr-o perioadă destul de încărcată și de stresantă. Magicianul a fost prima carte care mi-a apărut și a zis, de îndată ce tu ți-aduni regretele, îți șterge lacrimile, te aduni așa de peste tot unde te-ai împrăștiat energetic și îți recapeți puterea, poți merge înainte pentru că știi cum. Îți trebuie doar minte limpede și hotărârea de a o face. Și apoi vei vedea că singur singurel sau singură singurică vei reuși să faci niște lucruri pentru că te ajută energia. Vei avea parte și de energie feminină și de energie masculină și de intenție și de acțiune și de tot soiul de întâmplări favorabile care te ajută să reușești. Pe de altă parte, s-ar putea să aveți de-a face cu cineva care a fost bolnav, fie a trecut în neființă și voi ați rămas așa într-o stare de izolare interioară, nu mai aveți chef de viață, de bucurie, de nimic, fie suferiți foarte mult și ați rămas prinși acolo, dar tot noi avem o vorbă, cei care au plecat cu cei care au plecat, cei care au rămas cu cei care au rămas. Aici este vorba și despre o separare, despre un divorț, despre o despărțire care v-a lăsat așa fără niciun fel de chef de viață. Asta înseamnă depresie, anxietate, depresia înseamnă să nu mai ai chef să faci nimic. Este o alegere. Să te ridici din pat și să te bucuri de viață. Pentru că vei avea susținere, de îndată ce îți schimbi modul în care gândești, vei reuși. Pe de altă parte, aici este cineva care te regretă foarte mult. Este cineva care ori simte că după interacțiunea cu tine se simte rău și nu mai vrea să aibă nimic de a face cu povestea voastră de viață, ori cineva este atât de trist că nu este lângă tine și cumva se poate produce această asociere. Unul dintre voi este cu spatele aici. Și atunci trebuie înțeles de ce. Uite, veți afla adevărul. Ori se întâmplă să discutați, ori se întâmplă să vă dați voi seama așa, ori acum, ori peste ani. Timpul e fluid. Niciodată nu știm exact cum, când și în ce fel. Doar că energia vă spune în felul următor. Parte de stabilitate poți avea. Parte de lucruri bune, de casă, de un trai. Cum vrei tu așa, poți avea. Trebuie doar să te echilibrezi, avem temperanța. Și tot despre energia feminină și masculină vorbește și temperanța. Să te echilibrezi. Trebuie să accepti o situație. Cineva se ascunde și trebuie să iasă la suprafață această poveste. Să fie o întorsătură de situație care nu-ți convine, dar cu toate astea să fii nevoit să faci niște lucruri pentru că sunt în beneficiul tău, înspre binele tău suprem. Cât despre locul de muncă, s-ar putea să-ți afecteze viața personală și de familie sau să te slăbească, să-ți ia din vitalitate. Și există o modalitate prin care poți să lucrezi în altă parte sau poți să câștigi niște bani în plus. Să vedem ce le spun și talismanele. Se dezgheață o situație. Să știi că va fi mai bine. Potențialul este să fie mai bine. Uite, trebuie doar să te liniștești în sufletul tău, pentru că acum furia asta, starea asta de tensiune pe care o simt aici, nu te ajută. Nu te ajută. Când spargi un zid, s-ar putea să-ți cadă cărămida și ție în cap. Adică vrei ceva de la cineva, dar te afectează de fapt pe tine. Este o trezire. Uite, 360 de grade, se închide ceva, poate numărul 36 vă spune ceva, iar 3 plus 6 fac 9, o închidere, o încheiere. Poate fi și o casă, un imobil, ceva. Uite, fără orgoliu, cu iubire multă, cu înțelegere, cu foarte multă înțelepciune. Se poate aplana un conflict, iertarea. Cineva caută iertare aici. Regretă niște lucruri, regretă maxim. Cineva regretă extraordinar de tare ceva anume. O perioadă în care s-a distrat, s-a simțit bine. Și uite că se poate relua această perioadă. Tu ai fost pentru cineva aici, viață, cândva. Poate fi o revenire, pentru alții dintre voi cineva se ferește să revină, nu vrea să repare lucrurile,
pentru că a durut. Poate voi simțiți așa, când spun cineva, este cineva, voi sau partenerii sau oamenii la care vă gândiți voi acum, o posibilitate să te extinzi și cu locul de muncă, și cu granița, să treci peste graniță, să înveți mai multe lucruri, să te specializezi într-un domeniu, să rezolvi niște chestiuni legale foarte importante sau să te muți în țară. Ia uite, avem iubire și balanță, Venus în balanță. Venus în balanță este artistică, este rafinată, cu foarte mult rafinament, uite, ajunge acolo unde trebuie, sau trebuie să închizi, pentru că avem nodul karmic acolo, nodul sud, să-i spun așa, se închid niște povești. Și aici este acceptare, cu cât o pui mai multă rezistență și tot stai în gândurile tale, cu atât mai rău te scurgi pe picioare, ți pierzi energie, ți-o dai practic. Rota destinului și la voi, la luna nouă, începe o perioadă foarte bună pentru voi. Uite, un elan foarte bună și poți avea parte de iubire. Luna era și aici avem Capricornul. Guvernatorul este Saturn, care e în Pești. Atenție la sănătate, atenție la sacrificiu, sau a venit momentul să te trezești. Ai o epifanie. Brusc, dintr-o dată, înțelegi niște lucruri. De ce ți-a mers până acum așa cum ți-a mers? De ce au fost lucrurile grele, complicate? Înțelegi ceva? Aici este administrare de firmă, este obiectivul și tu îl poți atinge. Și dacă obiectivul tău în această viață este iubirea, să știi că poți avea parte de ea, dar și de vindecare înainte. Și aici avem inițialele Q, M și D. Se termină o perioadă de nebunie, se termină o perioadă de stres, o perioadă de tristețe. Vei vedea, fie la alții, fie într-o revistă, fie într-un film, fie ceva vezi, vei vedea cum să faci. Vei vedea la alții și îți vine o idee și poți să faci și tu. Este un mod de a fi. Trebuie să schimbi un mod de a fi. Să faci pace cu tine, să te liniștești. Niște cumpărături, ceva ce poate are legătură cu Germania sau ceva ce poate are legătură cu un ajutor pe care îl poți primi, dar nu întoarce spatele. Sau, mai este un mesaj important, nu ești tu salvatorul nimănui, nu poți ajuta pe nimeni dacă persoana asta nu vrea. Nu poți. Și dacă o ajuți, ea tot nu iese din starea asta, trebuie să vrea ea, să accepte ea. Aici este refuzul, etapa din tristețe, din doliu, cum am spus. Aici este regretul, acceptarea, tristețea. Trebuie să vrea ea. Mulțumesc tare mult! Vă doresc tuturor să aveți o zi minunată, să ne reauzim cu bine și data viitoare. Vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag. Pa, pa!